Vă salut la toată lumea, ce mai faceți? Pentru că m-am plictisit, manelele încă sunt pe trending și am de gând să fac o influență proastă. Astăzi voi cânta manele. Să începem! Îmi cer scuze, n-am tarabană, așa că o să improvizez. O să folosesc această chitară ca tarabană. Viewing of this tape is prohibited. Discard it immediately. Chiar am de gând să fac asta. Cântă manele, acum! Ce cauți aici? Treaba mea, hai cântă! Îmi pare rău, nu sunt cu manele, nu o să cânt. Bă, dacă nu cânti manele, te îmbăcesc cu bătaie, înțeles? Aoleu, mă bați? Opa, gândeam și eu. Dar în schimb, îți pun manele la boxa asta neatinsele manele. Știi să te conectezi la boxă? Adică tu vrei să spui că sunt prost? Normal că știu cum să mă conectez la boxă. Bluetooth connected. Golane, ai 30 de secunde să pleci de aici și să-mi dai boxa înapoi. Țancă... Ce faci, mă, tu mă omori tu cu pistola de jucărie? Hai, e ultima ta șansă. Pleacă-ne de aici.